Cu tehnica. Încorporăm cuptorul electric, acesta are 5 niveluri de coacere, 8 funcții, volum de 70 de litri, control electric și suprafață interioară din smalț. Urmează aragazul, care are 4 ochiuri, suprafața de sticlă călită de culoare albă, aprindere electrică și funcția de control al gazelor. Culoarea neagră sau elementele de oțel. Acum sunt la mare căutare culorile deschise, cum ar fi alb sau bej, și elementele de fațadă din sticlă. Hota este realizată din oțel inoxidabil, are în dotare 3 viteze care se schimbă mecanic și consumă puțin curent electric. Aceasta poate fi incorporată în orice bucătărie și nu face zgomot puternic la utilizare și este dotată cu lămpi cu halogen. Hota este performantă cu un debit maxim și o putere de absorpție a aburilor de 750 de metri cubi pe oră. Înainte de a instala această hotă, am avut de ales între două variante. Acest model și varianta care era înclinată. Avea sensor control, aceeași productivitate, 3 viteze de lucru și filtru pentru grăsimi. Dar, până la urmă, s-a optat pentru modelul total încorporat, pentru că se integrează mai bine în bucătăria noastră. În proiectul nostru am inclus și un aragaz care are încorporat un sistem de control al gazelor naturale. De exemplu, dacă flacăra se stinge întâmplător, atunci și alimentarea cu gaze va fi oprită automat, pentru a evita alte necazuri. Aragazul se aprinde ușor, electric. Iar suprafața de gătit este realizată din sticlă albă rezistentă. Acest model de aragaz poate fi găsit în vânzare în culoarea bej sau negru și a fost cel mai bine vândut produs din anul trecut. Și așa cum gospodina tare mult iubește să gătească plăcinte, prăjituri și nu numai, i-a mai pregătit o surpriză. Un cuptor electric incorporabil, încăpător care are suprafața din sticlă albă rezistentă la temperaturi înalte. Cuptorul la fel este dotat cu 5 nivele de coacere și un volum de 70 de litri. În interior, rola este acoperită cu smalț și are sistem de ventilare și curățare inclus. Acest model are 8 funcții și aici se poate găti orice. De la carne, pizza, legume, pâine și multe altele. Aceasta reprezintă garanția că atât cei care își doresc o gustare rapidă, cât și cei care preferă preparate mai complexe vor avea un partener de încredere. Imediat. Așa. Atenție la blat! Nu-ți fă griji, avem o bucătărie modernă și blatul este foarte rezistent. Interesant. Sunt sigur că au și ieșit la fapte. Ia și gustă. Așa. Asta e lumina. Da, celelalte 3 au grijă ca să pornească hota. Aici aveți un aragaz. Este conectat și la energie electrică, deci el se aprinde electric, nu este nevoie de chipiruri. Apăsați, încercați buton. Așa, el singur se aprinde. Noi acum am pregătit croissantele pe care le avem cu asta. Da? Da. Da, bun. Să vă rog, dar e electrică, da? Da, ea este electrică, da, pentru că e mai bine coace.